Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2, Dumnezeu să te binecuvinteze. Aș vrea să ne punem întrebarea următoare în această dimineață. Întrebările sunt foarte bune. Și deși, de exemplu, pot enerva pe unii, e extrem de important ca și un ucenic al lui Hristos să pui întrebări. Să-ți pui întrebări. Din păcate am remarcat că sistemul lumii, care este un sistem de control, nu vrea că oamenii să-și pună întrebări. Din păcate, acest stil de control intră și în așa zise bisericii, unde deranjezi dacă pui anumite întrebări. Nu să ți se spună pe fața, nu pune întrebări. Dar când o să pui anumite întrebări care ies din cadru, stabilit de fruntașii, încep să ai probleme. Da? Vorbesc din experiență. Deci știu că unele întrebări vor deranja. Și nu trebuie să fie intimidat că întrebările deranjează. Pentru că fără acele întrebări, nu vei avea răspunsul. Și Domnul Iisus a zis așa, sunt niște orbi conduși de niște care, lăsați-le, sunt niște orbi care conduc alți orbi. Sunt des aveugles qui conduisent des aveugles. Hai să spun un lucru. O modalitate să te asiguri că acest verset nu ți se aplică este să pui întrebări. Hai să zic altfel, să-ți pui multe întrebări. Dacă nu vă faceți ca niște copilași, cu niciun chip nu veți intra. De multe ori se vorbește de inocență și se vorbește de faptul că copii cam cred ce le spui. Și așa este. Dar este un alt aspect. Copiii pun multe întrebări. Întrebări care tu, adult, nici nu-ți trece prin cap. Chiar la un moment dat, întrebările lor poate să devină enervante. Dar de ce așa? Dar de ce așa? Dar cum e cu asta? Dar de ce așa? Dar de ce așa? Și dacă vorbesc în această dimineață unor părinți, dacă nu au aceste întrebări, simt că nu mai am răbdare, parcă vrei să-l trimiți să se joace sau să-i dai ceva, ocupație, vreo tabletă. Roagă-te că Dumnezeu să te ajute, să-ți dea răbdare. Pentru că și spune slava Domnului că pune întrebări. Pentru că prin întrebările lui care le pune, copilul tău zice, formatează modul meu de a gândi. Dăm un mod de a gândi, dăm un mod de a înțelege lumea, dăm un mod de a gândi, de a procesa. Asta spune copilul, pentru că zice, sunt o foaie albă. Se pare că Dumnezeu m-a trimis la tine. Creierul meu formatează. Bine, nu în sensul de a șterge în informatică, adică dăm o formă a gândirii, dăm o direcție în modul meu de a gândi. Deci, hai să cerem lui Dumnezeu răbdare, înțelepciune și chiar dacă ne enervează uneori, dar să vedem dincolo, copilul cere, ajută-mă
să învăț să gândesc și să învăț să înțeleg această lume. Și noi uneori suntem ca Esau. Dăm cu piciorul drept de întâi născut. Apoi plângem că binecuvântarea s-a dus la cel la care am vândut-o. Nu vrem să luăm timp să răspundem la aceste întrebări. Nu vrem să luăm timp să răspundem într-un mod, să construim un mod de a gândi. Și când copilul ia modul de a gândi din lume, ne supărăm. Și ce? Nu știu de ce zic asta azi dimineața, dar probabil e un părinte, e un tată, e o mamă care trebuie să asculte asta. Ceea ce văd este că cei din lume, sistemul lumii, e foarte pregătit pentru a da explicații, întrebări copiilor. Abia așteaptă, de fapt, vor chiar de la grădiniță să instaureze un sistem de gândire. Zic, nu, avem timp. Nu aveți timp pentru ei? Noi avem timp. Aduceți aici. Avem timp. Avem timp. Pot să zic un lucru practic? Nu, mai bine nu. În alte locuri aș fi zis, dar aici unele locuri sunt așa până la maduvă oaselor. Dar am zis deja destul. E important să punem întrebări. E important să punem întrebări. Și o întrebare care o am, se pare că doar introduc azi dimineață, e următoarea. Suntem încă în viața lui Samson. O întrebare care o am este Biblia zice foarte clar și chiar caut textul. Biblia spune așa despre Dumnezeu. 1 Timotei 6:16. Singurul care are nemurirea, care locuiește într-o lumină de care nu poți să te apropii, pe care niciun om nu l-a văzut, nici nu-l poate vedea, și care are cinste și puterea veșnică. Amin. Întrebarea mea este, cum pot să cunosc personal? Cum pot să am o relație personală, așa cum ne place să spunem? Cum pot să am o relație personală, o relație reală cu un astfel de Dumnezeu, care locuiește o lumină de care nu poți să te apropii? Niciun om n-a văzut, nici nu poate vedea. Scriptura să meargă ca să spună, nimeni nu l-a văzut pe Dumnezeu. Okay. Cum pot să am eu o relație reală cu un astfel de Dumnezeu, care nimeni nu l-a văzut? Ai. Cum pot să am o relație reală, personală, reală? Nu imaginar, pentru că există și relații imaginare cu Dumnezeu. Relații care există doar în capul omului. În capul omului, da, sigur e Domnul meu. Din partea lui Dumnezeu, cum? Nu-l cunosc. Relații imaginare. În Matei, e în Matei 7, unde zice, Domnul Iisus zice, nu toți care zic, Doamne, Doamne, vor intra. Și apoi zice, mulți îmi vor spune, și eu să le spun, nu vă cunosc. Deci dacă Domnul Iisus zice, nu vă cunosc,
Și ei insistă, ba da, ne cunoști, că uite, noi am făcut asta în numele tău, am făcut asta. Asta înseamnă că relația care ei ziceau că au o relație personală cu Dumnezeu, era o relație imaginară, era doar în capul lor. Și să nu fii prea aspre cu ei, că îți garantez, mulți putem să ne trezim în această situație. Că acea zisă relație este una imaginară. Deci întrebarea mea, cum putem avea o relație reală, autentică, un alt cuvânt care ne place, creștin autentic. Dar cum putem avea o relație autentică? Putem avea o relație personală, nu imaginară, cu acest Dumnezeu minunat? E o întrebare, are sens. Cineva care nimeni nu l-a văzut. Cineva de care nu te poți apropia. Și n-ai cum să vezi lumina în care El locuiește. Mă opresc aici azi dimineață. Dumnezeu să te binecuvinteze.